Salut tuturor, bine v-am găsit în nou clip. Astăzi suntem la cariera cu Arsenal. Probabil, cum am spus, o să punem de dimineață cariera cu Borussia Dortmund și mai pe seară, mai după masă, o să jucăm la cariera cu Arsenal. Deja a fost încărcat videoclipul cu Dortmund, dacă încă nu l-ați văzut, puteți să-l vizionați. Trebuie să câștigăm neapărat pentru că trebuie să urcăm și în clasament. Hai să vedem ce se va întâmpla și pe aici, pentru că, cum ziceam, trebuie să câștigăm și suntem obligați, mai bine zis, că trebuie să fim pe locul 1 și Gabriel Jesus înscrie pentru noi. Pas Eagle White, un fundaș central de pasarea lui Jesus și scorul devine 1-0, e minutul 35. Trebuie să fim atenți pentru că nu trebuie să pierdem puncte cu echipele mai mici. Este gata, prima repriză. Nu mai interesează ce zic ăștia pe aici, prin studioul ăsta. Mai departe, 2-0, Saka, cred că a închis meciul, după părerea mea. Cred că meciul este cam gata. Este deja 2-0, minutul 57. Eu zic că nu cred că mai pot să întoarcă cei de la Leeds. Și noi aveam aici un atac. Să sperăm că scorul va fi așa și nu vom greși. Hai să vedem mai departe, 80 minutul. Scorul este 2-0, ceea ce nu se poate mai bine de atât. Saliba ratează și el. Și 3-0, Saliba face 3-0, deci scorul este cam gata. Cred că o să dau și omit. What? De ce 2-0? Ok, un bug de lei, cred că, dar oricum nu mai contează nimic. Vedem ce avem nevoie, mai bine zis. Echipa de start. Un câmă. Neapărat, un câmă. Fac un camă și sau un câmă, ok. Lista de transferuri să vedem ce putem lua. Avem 81 de milioane. Mamă, în cucu cred că-l iau, bro. Deși atacant, el în formă de cramă. Anthony. Da, cred că l-au pe Anthony, da, luăm pe Anthony. Luăm pe Anthony. Ne va ajuta foarte mult Anthony. Și scădem și rivala noastră, ok? Îl punem aici pe... De ce mă las să-l pun, frate, ok? Pe Anthony aici îl punem. Și îl scoatem pe Jesus de acolo și îl punem așa, cred că e ok. Nu e bine așa. Atunci facem așa. Nici așa nu e bine, what? Nici Martinelli nu poate. În fine, lăsăm așa. Poate Câmă? Nici Câmă nu poate Martinelli, nici el. O să schimbăm și o să punem așa. Și aici o să joace... o să joace... Saka, ok? Sau, pare? Se schimbă overall între nou. Nu e ca pe PES. Ok. Păi, mâine o să fie un nou episod, un nou transfer. Fiți pe fază. Și